Salutare tuturor și bine v-am găsit la încă un episod. Eu sunt Felix, iar împreună cu Luiza astăzi o să mergem în cei mai vechi munți din România. Ne-am propus să străbatem astăzi culmea Pricopanului din Munții Măcini. Suntem în județul Tulcea, am plecat din comuna Greci și suntem la poalele culmii Pricopanului. Dacă rămâneți să vă uitați în continuare, o să vedeți cum o să descoperim ouăle de dragon din culmea Pricopanului. O să găsim cel mai înalt vârf, o să facem puțin bouldering ca să ajungem la o cruce nemaipomenită, iar mai apoi o să coborâm la minunata mănăstire. Am ajuns și la traseu, culmea Pricopanului, 6 km bandă albastră. Noi să coborâm fix la mănăstirea aia de acolo. Și cam așa arată intrarea pe traseu. Salutare și bine v-am găsit în unii dintre cei mai vechi munți din România. Astăzi facem traseul culmea Pricopanului. E un traseu extraordinar de frumos pentru că este foarte scenic pentru zona Tulciei. Sunt niște munți extraordinar de frumoși cu caracteristici pe care le vezi și în Bucegi și în Făgăraș. Sunt stâncoși, plini de marmură și într-adevăr spectaculoși. Astăzi o să avem, dacă nu mă înșel, 4 vârfuri pe care o să le trecem, adică Sulucul Mare, Sulucul Mic, Piatra Râioasă și Vrajul. Dar o să avem și două surprize pe drum, și anume pietrele lui Teo și Sfinxul Dobrogean, sau bineînțeles ce a mai rămas din acel sfinx, pentru că a căzut acum mai mulți ani. Traseul e frumos, plin de vegetație, deloc dificil aș spune eu, dar depinde pe cine întrebăm. Iar partea asta, să zicem că marchează oficial intrarea în traseu. Flora și fauna în Munții Măcini este destul de diversă. Dar știi ce are pe ea? Cred că ar ajunge în vârf. Noroc că a zburat, a venit așa greu. Hei, salut! Știu că foarte mulți dintre voi care vă uitați la clipurile de genul nu sunteți abonați. Dacă vă place în continuare și vreți să mă susțineți, puteți să vă abonați oricând apăsând butonul de mai jos. Dacă v-a plăcut și videoclipul ăsta, puteți să apăsați butonul de like. Iar dacă nu v-a plăcut, scrieți-mi în comentarii ce ați vrea să vedeți diferit. Vizionare plăcută și ne vedem pe traseu. Cam așa se prezintă poteca. Țineți minte banda albastră dacă vreți să faceți același traseu pe care îl facem și noi. Primul marcaj. Noi trebuie să mergem pe acolo. Dar ce ne zice? Intersecție. Asta e traseu de bicicletă, da? Schimb noi prin pădurice pe aici. Ca să ajungem și la prima surpriză, la intersecția asta facem o mică dreapta. Pentru fanii Game of Thrones, cred că o să vă placă. Cam așa arată pietrele lui Teo. Sunt aceste formațiuni din piatră care sunt fie rotunde, fie au formele astea foarte interesante. Arată ca niște ouă de dragon. Îmi place această zonă foarte mult, mai ales că e așa de ușor de ajuns la ea. Sunt așa de multe, adică uitați-vă și voi. De asta, să fiu sincer, nu înțeleg de ce oamenii nu prea vizitează și aceste zone muntoase, pentru că sunt extraordinare. Chiar dacă sunt cei mai mici munți din România, dar sunt cei mai vechi, sunt încărcați de istorie și sunt foarte, foarte frumoși. Uitați-vă și voi. Și acum e mașina.
Am plecat acum, continuăm traseul și ne îndreptăm către primul vârf și, dacă nu mă înșel, și cel mai mare, că Sulucul Mare. Traseul, după ce plecați de la Pietre, continuă așa printr-o pădurice cu urcări de-astea foarte drăguțele. Opa! Noi suntem în Adidas, n-am venit cu bocaci și mai alunecă puțin, dar nu e ceva imposibil. În partea aia, acolo jos, la poalele muntelui, e comuna Greci, iar sus de tot este vârful Țuțuiatu, cel mai înalt vârf al munților Mocin. Sper că mă auziți, dar după 3 km jumătate de traseu am ajuns la primul vârf, dar și cel mai mare. Sulucul Mare, 370 de metri. Se vede și luna în spate. Da. Și cu priveliște superbă. Cam așa se vede din vârf. Superb, superb. Și noi acum o să continuăm pe toată marginea asta, iar în partea aia o să terminăm pentru că trebuie să coborâm la mănăstire. Deci asta e cea mai amuzantă parte la mersul pe munte, da? Când urci, ajungi în vârf frumos și după, dacă vrei să continui, trebuie să cobori tot ce ai urcat și să urci înapoi. Abia ne-am întors pe unde am urcat. Noi suntem în drept cu intrarea pe potecă, pentru că acolo sunt mașini. De acolo venim noi, e Sulucul Mare. Și da, și interesant se văd treptele alea. Deci că a fost făcut tot muntele în straturi. Dacă cel din spate e Sulucul Mare, ăsta de aici e Sulucul Mic, 316 metri. Al doilea vârf din cele 4 pe care le întâlnim pe această creastă. Nu cred că există snack mai bun atunci când mergi la munte sau ești la alergat sau cu bicicleta sau orice sport faci decât Haribo. Deci cele mai bune jeleuri. Și al doilea cel mai bun snack, M&M-urile. De asta îmi plac munții ăștia, că se schimbă extraordinar de repede solul. De la rocă treci la pământ, după la o pădurice mică și tot așa. Kilometru 5.3 și am ajuns și la al treilea vârf. Piatra Râioasă, 346 de metri.
de acolo venim și în partea asta altă ne ducem. Se vede, dar nu știu cât de bine pe filmare, în partea aia este podul de la Brăila, cel nou. Urmează să mai vedem și ultimul vârf și ultima surpriză. Iar s-a schimbat locația, am intrat într-o pădurice cu pământ pe jos. Ne apropiem de surpriză, de Sfinxul Dobrogean. Sau bine, ce a mai rămas din el acum. Cât așa o pârlă. Am ajuns aici la o tufă de smochine care are spini, cred. Trebuie să ne băgăm puțin mersul piticului. Opa! Gata. Smochine, măceșe, pardon. Bine mi-ai zis. Măceșe, măceșe. Și am ajuns la un loc foarte drăguț unde puteți să campați, deși campatul e interzis aici. Puteți să luați un picnic, e un loc superb. Pe de acolo venim și încolo trebuie să mergem undeva în direcția aia. Suntem aproape de surpriză. Avem musafiri. Bă, ce frumos! Gata, am plecat de la micuța pauză și acum ne îndreptăm spre surpriză. Ni s-au mai alăturat niște căței pe care i-am hrănit bine, le-am dat să bea apă. Am rămas noi fără, e pentru căței, normal. Și acum continuăm. Vin și ei după noi. Da, să știți că traseul nu e pe aici. Am luat-o noi greșit. Dar o să urcăm așa la Oha ca să putem să vă arătăm surpriza. Pardon. Ratare. Cu chiu cu vai am reușit să trecem, îmi asum vina, îmi cer scuze. Haideți să vă arăt surpriza. Fix în bucata asta de piatră aici se afla, acum nu de mult, câțiva ani doar, Sfinxul Dobrogean. El încă se află aici, e una din pietrele astea căzute, numai că nu știu să vă spun care. Vreo 4-5 ani a căzut, e foarte interesant, dar asta trebuia să vedem. Era în drumul nostru, numai că noi am greșit puțin drumul, am luat-o mai jos decât trebuia. Și traseul duce special pe aici ca să-l puteți vedea. Din păcate l-a căzut. Ediție specială din tura aceasta, Bear Grylls și sălbăticile Măcinului. De cât apoi Anjou, frate. E pe tine, e pe tine. Hai că-l văd. Dragilor, când am urcat am văzut pietrele lui Teo, după am văzut sulucul mare, sulucul mic și piatra răioasă. Am coborât, am ajuns la Sfinxul Dobrogean, sau mai bine zis mormântul Sfinxului Dobrogean, și în sfârșit am ajuns să vedem și cel de-al 4-lea vârf din creastă, vârful Vraju.
Mai avem foarte puțin, mai urmează un vârf nemarcat cu o cruce și după coborâm la mănăstire. E vârful ăsta nemarcat cu crucea fix de deasupra mănăstirii, care e foarte, foarte drăguț. O să urcăm până acolo și după coborâm de tot. Da, deci suntem la Caraimanul Măcinului, dacă vreți. Am ajuns. Cam asta e priveliștea. Superb, superb. Iar de acolo venim. Și acolo e mănăstirea jos. Da, uite. Acum down climb, care mereu e mai greu. Gravitația acasă. Da, nu-i corect, că tu ai picioarele lungi. Fiecare cu ce are. Și am plecat amândoi, pe camere, pe voi, ne-a pe toți. Asta nu e în traseu, dar chiar vă recomand să treceți pe aici, că e frumos. Și nici nu vă abateți mult, adică acolo e ipoteca. Merită. N-am scăpat de zone. Ce trecători, ce traverse. A reușit, mă. Gata. Am schimbat. Cruce roșie. Ne mai oprim la mănăstire să mai luăm niște apă. Doar așa că, na, avem de unde. Nici n-am terminat-o pe a noastră. Am dat și la căței. Da, ce frumos erau. Da. Numai că acum ne-au abandonat, da, pentru... Ne-au abandonat pentru alți oameni. Pe coborâre o să dați de zgura asta, nici nu e grohotiș, nu știu ce e, în fine, pietrișul ăsta, praf așa. Și alunecă foarte tare. Da. Dacă sunteți în bocanci, sigur n-aveți probleme. Noi cu Adidas și acum cam patinăm, da. Cam patinăm, da. E ok. E super important în zile ca astea, care sunt foarte călduroase, sau pe trasee care nu prea au umbră în special, să vă luați suficient de multă apă, să rămâneți hidratați. Dar nici așa mult, adică serios acolo, ce faci cu 19 litri de apă în mijlocul nimicului, adică... Sunt sigur că voi știți, dar n-am net acum să caut.
Cum se numește tipul ăsta de copac? Că l-am tot văzut zilele astea în zona asta, dar mi-aduc aminte de el și din copilărie, că apărea peste tot. Acum urmează să intrăm într-o micuță pădurice așa. M-am păcălit și pe voi, am păcălit-o și pe Luiza. Credeam că o să ne coboarem păduricea asta. Apare mai avem puțin de mers. Totuși țin minte că la un moment dat e o pădurice. Să vedem. Uite mă că am ajuns și în pădurice. Știam eu ceva. Da, ne-am abătut de la... Da, nu mai suntem pe traseu. Să știți că traseul nu duce pe aici. Te duce pe la un... A, ba da mă, uite mă, și vorbesc prostii. Nu, traseul duce puțin mai pe sus, că e și un izvoraș. Izvorașul de la mănăstire. Și se reintersectează cu drumul aici. Că ăsta e semnul. Și am ajuns. Aici e un loc de campat foarte frumos. Cum ți s-a părut? Mai ales pentru cineva care nu merge de cel mai multe ori în drumeții. E practicabil, Da. e ok? Da, mai ales pentru începători, da. Foarte. Și să mergi așa prima oară pe el? E lejer. Și înainte, da. Și Deci ați chiar, auzit? Da. Dacă vreți să mergeți cu cineva care n-a mai fost prima oară sau cineva care poate nu vrea să facă neapărat ceva mai solicitant, e o decizie foarte bună. Da. Dacă sunteți Multă umbră. constanțeni, ajungeți și repede aici. Și am ajuns la mănăstire. Am închis traseul după 5 ore de mers, dar mers extraordinar de lejer, cu foarte multe pauze. 10 km ca și distanță parcursă. O să vă las aici undeva staturile de pe Strava cu toată activitatea. Și dacă mergeți, vreau să-mi spuneți și voi cum vi s-a părut. CSI New York.